Sălbăticie, fraților. Uitați pe unde intrăm cu barca. Dreapta. Au. Dreapta, dreapta, dreapta. Auziți? Da, mă auzi? Navighezi tu? Navighezi, mă, tu ce faci? Da. Băi, încă sunt pe drum, dar... Încă sunt pe drum să vă puneți deste, că stau ăștia, poliția Delta mai jos de groapă. Era acolo ce are. Deci eu, este canalul slavă. Auzi? Mamă, câtă frumusețe, mă. Asta e frumusețea ta. Cum se cheamă canalul ăsta? Rădăcinosul. Rădăcinosul? Ei zice așa că are multă cioacă, multă... Mamă, uite mă, cum să stai aici, să te campezi, ia uite. Aici vin mai multe, a? Da, sunt mai multe. Ia uite mă ce frumusețe. Ia uite mă că ți-ești gura ta, Costi. Uite aici să stai. Ia uite. Uite acolo loc frumos Da. și dai exact aici, e ce trebuie. Uite loc frumos ăla acolo. Pe canalul Rădăcinosul. Ia uite-mă. Sălbăticie aici. Da? Păi turiștii nu o să vadă niciodată în viața lor asta. Mai intră, dar puțin, pentru că traseul periculos poate să fie mai mare. Nu prea... Zic de turiști ăștia străini cu alea mari, nu intră niciodată pe aici. Kilometre la aparat. Plimbare în delta Dunării, fraților. Adevărata sălbăticie.